Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre o plantă miraculoasă care 1. Este un aliment foarte bogat în vitamine și minerale. 2. Această plantă este o plantă furajeră și 3. Este o plantă siderat, pentru că ea este 1. Fixătoare de azot și 2. Rădăcinile ei ajung până la 1 metru adâncime, structurează solul, îl îmbogățesc cu organică, atrag râme și microorganisme benefice care vin să descompună aceste resturi vegetale și ca rezultat solul este structurat, bogat în organică, bogat în azot, este fertil și sănătos. Și alte plante pe care le vom cultiva după această plantă, ele se vor bucura de toate aceste beneficii. Despre ce plantă este vorba? Este vorba despre bob. Bobul a fost cultivat încă din antichitate de greci, romani, egipteni. Apoi această plantă a fost răspândită peste tot în lume și a fost cultivată peste tot acolo unde clima a permis acest lucru, însă cu timpul bobul a fost înlocuit de mazărea și fasolea și în ziua de azi există mulți oameni care nu știu cum arată bobul și ce plantă este aceasta. Așa că astăzi vom vorbi despre întrebuințarea bobului, cum îl putem folosi în bucătărie, cum se gătește acesta, cum se consumă și de asemenea cum se cultivă bobul și ce cerințe are față de sol, temperatură, umiditate și lumină. Iar între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Bobul este atât de important pentru alimentația noastră pentru că acesta conține foarte multe vitamine și minerale, el se digeră foarte ușor și asta înseamnă că el este recomandat mai ales pentru acei oameni care suferă de obezitate. Bobul se poate folosi ca atare în stare crudă atunci când boabele sunt încă tinere sau se pot folosi păstăile întregi atunci când acestea sunt tinere sau putem să folosim boabele care deja sunt, acele boabe care deja sunt uscate și pregătim diverse mâncăruri din acestea. De asemenea, din boabe uscate se obține făină și această făină se poate amesteca cu făină de grâu sau de secară și așa putem pregăti pâine din astfel de amestec de făină. De asemenea, din boabe se face surogat de cafea și din lăstarii bobului se extrage acidul citric. Iată câte întrebuințări are această minunată plantă. Bobul face parte din familia Fabaceae. Asta înseamnă că bobul este din aceeași familie cu mazărea și cu fasolea, dar spre deosebire de aceste două culturi, bobul este o plantă erectă, are o tulpină erectă, fără ramificații și pe lungimea tulpinii apar flori și apoi pe toată această lungime a tulpinii apar păstăile. Așa arată bobul. Este o plantă foarte frumoasă. Florile bobului sunt de culoare albă cu negru sau de culoare mov cu negru și arată atât de bine și au un miros foarte, foarte fin și foarte plăcut. Bobul, părerea mea, bobul s-ar putea încadra de asemenea și în grădină cu flori, pentru că atunci când înflorește, bobul arată foarte bine. Și iată că am ajuns la ce cerințe are această plantă, cum trebuie să îl semănăm și când și în ce perioade. În primul rând, dacă vorbim de temperatură, bobul preferă temperaturi moderate. Se simte mai bine atunci când temperaturile sunt scăzute decât atunci când temperaturile sunt crescute. Bobul se simte cel mai bine atunci când temperaturile sunt cuprinse între 18-20 până la 25 de grade. Și nu se simte bine deloc atunci când temperaturile ajung până la plus 28, plus 30 de grade în sus. Mai ales dacă atunci când bobul înflorește, temperaturile se ridică foarte mult și ajung până la plus 30 de grade, există riscul avortării florilor. Dacă bobul înflorește într-o perioadă caldă a anului, atunci acele păstăi nu se vor lega. Asta înseamnă că trebuie să semănăm bobul de vreme.
ca acesta să reușească să înflorească și să lege păstăile înainte să vină căldura. Când se seamănă bobul? Bobul se seamănă ori toamnă târziu și rămâne așa peste iarnă, ori primăvară devreme. Asta înseamnă la sfârșitul lunii februarie până la începutul lunii martie, cel târziu până la data de 15 martie, tocmai din cauza că bobul suferă atunci când este cald și ca să reușim să îl semănăm în așa fel încât înflorirea să nu corespundă cu acea perioadă caldă a anului. Dacă vorbim de sol, ce soluri preferă bobul? Bobului îi plac mai mult soluri grele, așa că dacă aveți soluri grele și vă plângeți că solul este lutos sau argilos și multe culturi nu vor să crească în astfel de sol, să știți că bobul vă va mulțumi pentru acest sol, pentru că soluri grele mențin, adică soluri grele țin apă mai mult, da? Spre deosebire de acele soluri care sunt nisipoase și ușoare, prin care apa trece ușor. Iată, în soluri grele apa rămâne și atunci bobul se bucură foarte mult, pentru că iată că am ajuns și la umiditate, ce cerințe are față de umiditate. Bobul are cerințe sporite față de umiditate, pentru că atunci când este secetă, bobul nu se simte bine deloc. Așa că dacă doriți să cultivați bob la dumneavoastră în grădină, trebuie să fiți siguri că veți avea posibilitatea să îl udați. Există totuși două perioade critice în viața bobului, atunci când bobul are nevoie și mai multă nevoie de apă. Atunci când este perioada germinării, răsăririi și atunci când este perioada înfloririi. Dacă ați semănat bobul și apoi a venit seceta, o perioadă secetoasă, trebuie să udați permanent bobul dumneavoastră semănat ca acesta să germineze bine și plantele să răsară. Atunci când bobul înflorește, dacă este secetă și mai ales dacă este secetă și perioadă caldă, atunci iarăși există riscul avortării florilor. Așa că trebuie să știm foarte bine că bobul în general are nevoie de apă, dar în aceste două perioade nu trebuie să îl neglijăm deloc, pentru că riscăm să rămânem fără recolte. Dar noi nu ne dorim acest lucru. Dacă vorbim despre lumină, trebuie să știm că bobul preferă locuri foarte luminoase, foarte însorite. Așa că atunci când semănăm bobul, mai ales dacă îl semănăm la începutul primăverii, sfârșitul iernii sau începutul iernii, dacă semănăm toamnă târziu, alegem acel loc, grădina este liberă, putem să alegem acel loc care este cel mai însorit. Pentru că așa bobul se va simți foarte bine și ca rezultat noi vom obține recolte bogate. Iată, dragi prieteni, acestea sunt cerințele bobului față de temperatură, umiditate și lumină. Trebuie să știm că bobul îl semănăm în rânduri. Distanța dintre rânduri trebuie să o lăsăm cam 25-30 de centimetri, iar distanța dintre plante trebuie să fie în jur de 10 centimetri. Dacă ați semănat bobul cumva prea des, nu este absolut nicio problemă. După ce plantele vor răsări, așteptați ca ele să crească până la 10-15 cm și puteți pur și simplu să tăiați acele plante care sunt în plus și le consumați în stare proaspătă. Le adăugați aceste plante tinere, le adăugați la salată și le puteți consuma foarte bine, mai ales în acea perioadă în care ne plac vitaminele și simțim nevoia de vitamine. Iată, nu pierdem absolut nimic dacă am semănat bobul puțin mai des. Dar totuși, înainte de semănare, eu v-aș recomanda să țineți boabele dumneavoastră cel puțin peste noapte în apă. Luați un vas, îl umpleți cu boabe, adăugați apă caldă
cel mai bine este apă caldă, că ea acționează mai repede și lăsați așa peste noapte. Dar oricum veți observa că toate aceste boabe vor absorbi toată apa pe care o puneți dumneavoastră și poate că va fi nevoie să mai adăugați un pic de apă ca ele să se mai umfle mai bine. Sau, încă și mai bine, se recomandă să le lăsăm la germinat înainte să le semănăm. Eu nu am avut timp să le țin la germinat pentru că m-am grăbit, mi-era frică să nu pierd această perioadă de semănat, așa că eu am ținut boabele doar peste noapte, le-am ținut în apă doar peste noapte și a doua zi le-am semănat. Sper că acest material vă este de folos, lăsați un like la acest video și nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!